Mergem mai departe și astăzi vine de la Titu Dâmbovița doamna Nicoleta. Bună ziua! Bine ați venit! Bună ziua, dragii mei! Bună ziua, dragi părinți, dragi bunici! La mulți ani, dragi copii, să vă bucurați împreună cu cei dragi de tot ce este frumos pe această planetă. Haideți să mergem într-o poveste a lui Marin Sorescu. Așa, fără vorbe prea multe. Unul după altul, cu mine în frunte. Luați-o pe poarta asta, pe care scrie a fost odată ca niciodată, care ne așteaptă desferecată. I-am spus portarului că aveți treabă pe aici, fiindcă voi sunteți cei 12 pitici. De fapt, sunteți 14. Dacă o să observe, 2 dintre voi spuneți, suntem rezerve. Și mai spuneți că sunteți în căutarea zânei zânelor, furată de un zmeu din greșeală, crezând că e cine știe ce procopseală. Atenție! Atenție! La fiecare pas te poți întâlni cu primejdia nas în nas. Uite, parcă ne-ar fi și auzit. Un balaur s-a ivit. 1, 2, 3, 4, are capete 7. Numai ca să le numeri, pierzi o zi și o noapte. Cascamatorul suflă foc pe nări. Dacă aș avea la mine țigări, i-aș ieși în întâmpinare, suflând și eu dintr-o țigară. L-aș învălui cu fumul, n-ar mai vedea nimic și noi ne-am luat drumul. De fapt, așa este. Fuga a rămas, da? E pe urmele noastre, care de frică s-au făcut stele verzi și albastre. Melania, aruncă tu o gresie, să nu-și facă balaurul cine știe ce impresie, să știe și el că noi l-am citit pe Ispirescu Petre și știm că apar munți înalți numai dacă arunci în urmă cu niște pietre. Priviți acum, munții au răsărit și în vârful lor sunt oi care behăie. Ce mari sunt, bată-i vina, eu nu i-a sărit nici cu prăjina. Dar balaurul, cu el te pui, ar mai sări peste încă un munte, dar nu mai rămâne decât să azvâr eu plușul de pantofi, nedespărțitul meu pluș, să se facă în urmă un ghețuș. Va aluneca pe el și va cădea. Ha, ha, ha! Dacă o să spargă măcar un cap, e ceva. Mi s-a părut ori l-a trecut și n-a căzut. E lângă noi. Cum bine vedem. Opriți-vă! N-are niciun rost să mai fugim, când nu mai putem. Balaurul s-a oprit și el, la un pas. De ce-o fi strâmbând din nas? Zice, hei, voi sunteți din povestea Merele de Aur? Răsuflăm ușurați. Bată-te să te bată de balaur. Povestea Merelor de Aur e pe alea cealaltă, frățioare. N-ai văzut tăblița indicatoare? În concluzie, bine că a fost o confuzie. Și uite așa, mergi și mergi, zi de vară, zăpușală, nici tu troleibuze care să alunece pe ață, nici tu bunici care să te țină în brață, până când, ce sclipești acolo în depărtare? Un palat la care nu te poți uita decât cu ochelari de soare. De altfel, în față se află 3 stejar, în care sunt agățați tot felul de ochelari. Puneți-vă pe nas sticlele acestea colorate, da? Cred că nu-i vreuna lipsă, afumate pentru ca o mare eclipsă. Uite și un copac ceva mai măricel. Vă dau voie să vă suiți în el. Cât mai sus, care mai de care, poate vedeți ce urmează în continuare. Vă pup, dragii mei, și vă iubesc! Iată că am fost și eu personaj de poveste astăzi, cu tot cu ochelari de soare.